Dimineața și bine v-am găsit la rutina mea de skincare. Să încep. Mă spăl și folosesc un cleanser pentru asta. Șterg fața și folosesc un toner. După ce am tonifiat bine tenul, revin cu Revitalift Clinical, serumul cu 12% vitamina C pură, despre care am avut o dezbatere cu unele dintre voi. Mi-ați spus că el, având în compoziție și vitamina E, dar și acid salicidic, că acidul salicidic nu este permis în sarcină. El este permis atâta timp cât există în compoziția unui produs în proporție de până la 2%. Îl folosesc deja de mai bine de o lună și tenul meu s-a uniformizat, dar cred că vedeți. Fără pori dilatați, fără linii fine, serumul ăsta chiar a ajutat ca tenul meu să fie mai luminos. Un alt produs pe care l-am introdus deja de ceva timp în rutină este crema Revitalift Clinical cu vitamina C și SPF 50+. E o textură ușoară, protejează tenul împotriva radiațiilor UV, nu înfundă porii, hidratează foarte, foarte bine. Să știți că machiajul se așează super, super bine pe față după crema asta. Și hai să vă arăt acum cum arată și cu machiaj.